Cum a fost prima întâlnire? Unele lucruri rămân cu tine pe veci. Mi-aduc aminte și acum când l-am cunoscut, parcă a fost ieri. Abia venisem la facultate în București. Nu știu cum se face că, deși aveam pe mine cele mai bune haine, oamenii se uitau la mine de parcă știau că sunt moldovean. Deja mă urau. Moldovean spurcat. Tot ce voiam era să iau un taxi și să merg la Cămin. Nu știu de ce l-am ales tocmai pe el. Probabil a fost destinul. Era septembrie. Eu tocmai terminasem o cursă de aia lungă și nu mai aveam chef să mă încurc cu niciun client. Dar ceva în privirea lui de șobolan așa speriat mi-a dat o furnicătură, mă înțelegi? Se spune că prima impresie contează. La el nu știu ce m-a impresionat cel mai mult. Mirosul de transpirație sau tatuajele de marinar. Nu pot să zic că era chiar genul meu de om. Dar încrederea cu care mi-a zis "Pune-ți singur geanta în portbagaj, ce, sunt sclavul tău?" m-a răvășit pur și simplu. A fost suficient un singur schimb de priviri în oglindă și am știut că el e prostul de la care îmi scop părleala. M-a impresionat faptul că știa cum să se poarte cu un client. O întors aparatul spre el, o da maneaua la maxim ca să nu mă mai pot concentra și mai ales m-a fixat tot timpul cu o privire de dement. București era la picioarele noastre. Nimeni și nimic nu mă putea opri. Să-l plimb pe gușteră o oră și jumate până oraș. Mi-a plăcut în mod special Arcul de Triunf, apoi Calea Victoriei, Casa Poporului, apoi celelalte Arcuri de Triunf. L-am plimbat până la Măsa și înapoi. A fost cea mai tare cursă din viața mea. Nu mai văzusem până atunci o bătaie în trafic. Dar modul în care o ieșit din taxi, l-a scos pe ăla din mașină, l-a pus la pământ și l-a snopit în bătaie, efectiv m-a copleșit. Nici mama nu dădea așa bine. Ei, mă dădea și eu mare un pic, recunosc. Am pornit mai departe spre regie. După 2 intersecții și alte 3 bătăi, mi-am dat seama că taximetristul meu nu discrimina în trafic. Bătea la fel de bine și femei și bătrâni. Ca tot ce-i frumos în viață, nici escapada noastră nu putea să dureze la nesfârșit. Am rămas fără gaz. Așa că l-am dus în spate la gara de nord, i-am zis că acolo e regia și i-am arătat cât face cursa. Când am văzut pe aparat 1.600.000, timpul s-a oprit în loc. Și am simțit așa, ca un gol în stomac. Când fur un client, nu e un gest rațional, tată. E ceva ce mai degrabă vine de aici, din stomac. Ca niște fluturași sau mintilor, le zici. Totul se întâmpla prea repede, așa că am făcut singurul lucru corect față de amândoi. Am fugit. Se spune că dacă iubești cu adevărat pe cineva, îl lași să plece. Și eu nu-l iubeam pe fraier. Când în sfârșit s-a suit pe mine, știa exact unde să mă atingă. Cu telescopica. Simțeam o căldură în piept. Nu știam dacă am emoții sau hemoragie. N-am suit niciodată ultimele lui cuvinte. Cum s-a șters el de transpirație și mi-a zis: luați-aș familia un moldovean coclit. să-mi tot neamul mătii de sclav. Rasa de săraci. Hai. Nu-l voi uita niciodată pe primul meu taximetrist, pentru că am 22 de semne de copci care să-mi amintească. Măcar mi-a dat bon cu ștampila.